Seria Regăsirea puterii interioare, onestitatea cu sine, unde te pierzi chiar dacă știi. Episodul 3. De ce nu găsești puterea, deși conștientizarea este completă? Există un paradox dureros. Ai înțeles tot, ai văzut tiparul, ai numit rana, ai recunoscut drumul greșit și totuși puterea nu vine. Acest episod este despre acel gol dintre știu și pot, despre locul în care claritatea există, dar energia de a schimba lipsește. Conștientizarea nu creează forță. Ni se spune adesea că adevărul eliberează, dar adevărul singur nu mișcă. Conștientizarea este lumină, puterea este combustibil. Poți vedea foarte clar ce te rănește, ce te ține captiv, ce trebuie lăsat și totuși să nu ai acces la impulsul interior de a acționa. Nu pentru că nu vrei suficient, ci pentru că nu ești încă întreg. Unde se pierde puterea? Puterea nu dispare brusc, se rodează încet. Se pierde atunci când ai ales ani la rând împotriva ta. Ai rămas unde te micșorai. Ai tăcut când aveai nevoie să spui. Ai sperat în loc să te alegi. Fiecare mic abandon de sine slăbește legătura cu centrul tău interior. Iar când centrul e slăbit, conștientizarea nu mai are pe ce să se sprijine. De ce voința nu funcționează? Mulți încearcă să compenseze lipsa de putere prin voință. Își spun, trebuie să fiu mai tare, trebuie să mă mobilizez, trebuie să mă forțez. Dar voința fără rădăcină în sine devine presiune. Și presiunea nu vindecă, doar împinge. Puterea adevărată nu vine din trebuie, ci din aliniere. Ruptura invizibilă de centru. În acest punct, problema nu mai este relația, nici frica, nici dependența. Este ruptura de centru. Nu mai știi ce îți aparține, ce simți cu adevărat, ce îți este fidel. Când centrul lipsește, orice decizie pare riscantă pentru că nu ai unde să te întorci. Ce lipsește de fapt? Nu lipsește informația, nu lipsește inteligența, nu lipsește dorința de bine. Lipsește contactul cu tine. Puterea apare naturală atunci când începi să te simți din nou. Prezent în corp, ancorat în valori, conectat la nevoile tale reale. Până atunci, orice decizie este trăită ca o pierdere, nu ca o eliberare. Primul pas care schimbă totul. Nu este plecarea, nu este confruntarea, nu este tăierea legăturilor. Este un gest mult mai simplu și mai greu. Să începi să te locuiești din nou, să te întrebi ce simt eu acum, ce mi-aparține, ce am abandonat ca să rămân. Aici începe întoarcerea puterii. Adevărul final. Dacă nu găsești puterea, nu te judeca. Puterea nu se fabrică, se recuperează. În episodul următor vom vorbi despre cercul repetiției, despre momentul în care durerea devine identitate și cum ieși din acest cerc fără să te destrami. Pentru că puterea nu apare când știi ce să faci, ci când nu te mai pierzi pe tine.